Ceea ce mai este particular în dieta mediteraneană este alimentația aceasta bogată în fibre. Știm când a apărut somonul la noi în piața agroalimentară, toți ne plângeam ce pește gras este, fără să înțelegem virtuțile pe care le oferă acizii grași esențiali de tip omega-3. Și am și o întrebare pe care vă adresez la început. Cât de benefic este iaurtul făcut în casă? Știți că auzim tot felul de mituri. Nu că este o sursă importantă de iod, nu că nu are iod. Bună ziua! Bine ați venit la un nou episod al podcastului nostru Roata Longevității. Astăzi o avem ca și invitată pe doamna profesor Cerasela Gârd. Bună ziua, doamna profesor! Bine ați revenit! Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație! Bine v-am regăsit pe dumneavoastră și ascultătorii acestui podcast. Mulțumesc mult de tot! Mulțumim și noi! Astăzi, așa cum am promis, vom vorbi despre dieta mediteraneană, despre beneficiile acestei diete, care este cea mai studiată dietă la ora actuală, și despre compoziția ei, să vedem exact care sunt acele ingrediente care sunt atât de benefice pentru sănătatea noastră. Ca și introducere am scos aici multe studii clinice apărute, publicate în literatura de specialitate și ca să fac un rezumat așa succint al acestor 10 studii pe care eu le-am scos aici, marea majoritate spun că dieta mediteraneană are beneficii în ceea ce privește riscul cardiovascular și sindromul metabolic. Cu ce completați această afirmație? Pentru că știu că aveți foarte multe completări de făcut. Da, acum referitor la dieta mediteraneană, așa după cum foarte bine știm, ea în fiecare an ocupă locul de top în ceea ce privește prevenția și, bineînțeles, menținerea stării de sănătate a pacienților. De ce dieta mediteraneană este așa o dietă minune, ca să-i spunem? Pentru că totul pornește de la o alimentație standard, totul pornește de la o alimentație de foarte bună calitate, totul pornește de la produse care sunt asociate în perioada lor optimă evolutivă, adică recoltarea se face în momentul standard, ceea ce presupune și o cantitate însemnată de constituenți chimici activi. Dacă ar fi să fac așa o paralelă între ceea ce înseamnă dieta mediteraneană și dieta noastră europeană, trebuie să înțelegem faptul că în această dietă europeană, ca să spun așa, intervin și foarte multe tipuri de culturi alimentare. Pe când la dieta mediteraneană totul este într-un standard pe tot ce înseamnă produsele din punct de vedere alimentar, produse că sunt de origine vegetală sau că sunt de origine animală de foarte bună calitate, cele care sunt angrenate în alimentație. Acum, în ceea ce privește riscurile de instalare a diferitelor tipuri de patologii sau, de ce nu, de întreținerea unor patologii pe care pacientul le are deja instalate. Aș vrea să fac aici o paralelă, să spunem așa, între dovlecei românești și zucchini sau zucchini, acum depinde de fiecare cum îl traduce, să spunem așa, prin ce s-ar asemăna și prin ce s-ar deosebi aceste produse în alimentația noastră versus alimentația din zona mediteraneană. Zucchini le avem și noi în supermarket. Deci, în primul rând, în alimentație se folosesc acele produse care sunt recoltate în stadiul lor de imaturitate, în care sunt puțin fibroase, dar ele au și un indice caloric mic, redus. Asta înseamnă că au o concentrație de zahăruri reduse. Sunt mai puține fibre, cu cât se maturizează, cu atât devine mai fibros. Sunt mai puține fibre, dar ceea ce este interesant este faptul că este bogat în oligoelemente. Și, bineînțeles, bogat și în polifenoli. În ceea ce privește dovlecelul nostru tradițional, clasicul nostru dovlecel, eu vă spun din ceea ce am văzut eu și în zona de unde provin, este tendința aceasta să consum dovlecelul cât mai matur.
ceea ce este o abordare ușor greșită și de aici apare diferența, pentru că dacă le punem în același standard, ele nu se deosebesc foarte mult între ele din punctul de vedere al calităților nutriționale. Dar ideea că noi mergem să-l recoltăm puțin mai matur, îl facem mai fibros, ceea ce înseamnă reducerea absorției chiar și al oligoelementelor pe care le avem conținute. Și atunci, noi în piața noastră agroalimentară, cu siguranță putem să găsim înlocuitori ai alimentelor care provin din zona mediteraneană. Cu siguranță și prin alimentația pe care noi o avem reușim să reducem poate niște simptomatologii. Este clar că aceste efecte nu se pot observa de azi pe mâine. Este clar că este nevoie de o intervenție pe o perioadă îndelungată. Este clar că obiceiurile alimentare ar trebui schimbate, acele obiceiuri nesănătoase ar trebui practic să nu mai facă parte din stilul de viață al unui pacient care are tendința, să spunem, sau are un istoric medical în ceea ce privește instalarea unei patologii, inclusiv din punct de vedere cardiovascular, iar ceea ce ne oferă în plus totuși, că trebuie să punctăm și acest lucru, dieta mediteraneană și poate la noi suntem mai deficitari, sunt acele produse care cresc într-un alt climat. Pentru că tot ce înseamnă condițiile pedoclimatice, din păcate, tot ce înseamnă intervenția cu nutrienți, substanțe de sinteză, tot ce înseamnă intervenția cu substanțe care combat anumiți dăunători, este clar că toate acestea se vor traduce negativ din punctul de vedere al stării noastre de sănătate. Cred că aici este sau suntem noi puțin deficitari din acest punct de vedere. Cu toate aceste intervenții, nu pot să spun intervenții majore, dar intervenții mai multiple, să spunem, pe care posibil cei care produc de nișe în cantitate mare să le facă. Este clar că acest lucru se va traduce implicit și în deteriorarea sau în păstrarea deteriorată a stării noastre de sănătate. V-aș mai da un exemplu, tot așa din zona mediteraneană, mergând către zona noastră europeană. Busuiocul. Ei consumă foarte mult, este clar. Are polifenoli, are și niște compuși cu acțiune ușor estrogenică, deci sunt benefice în alimentația pacientelor. Dar dacă mă uit, mă întorc puțin la noi. Noi ne-am fost învățați cu busuiocul din punctul de vedere al alimentației, ca fiind un busuioc care să aromatizeze, care să dea savoare alimentelor și care să vină și cu nutrienți la nivelul organismului. La noi busuiocul merge, ce-i drept, în conotația aceasta religioasă. Numai că busuiocul are mai multe tipuri de chemovarietăți. Cel pe care îl folosesc sau cel pe care îl întâlnim în dieta mediteraneană este busuiocul acela grand vert, cu frunza aceea cărnoasă, suculentă, pe când la noi este buchețelul acela de busuioc, aromatizat, plăcut, dar cu o frunzuliță mai micuță, nu atât de suculentă și mai puțin adaptabil pentru tot ceea ce înseamnă alimentația. V-aș mai da un exemplu tipic. Mi s-a întâmplat cu niște zeci de ani în urmă să merg în Sicilia, să fiu la o masă cu de toate, nu știai ce ai acolo, și la un moment dat să am nevoie de puțină zeamă de lămâie, mi s-a părut impresionant să te ridici de la masă, să te duci în livadă, să-ți iei lămâia, nu să o cumperi din supermarket așa cum facem noi, pentru că, vedeți, ca să ajungă un produs din acea zonă, este clar că el nu se recoltează în perioada optimă, pentru că el va avea un drum de parcurs, va avea o perioadă de stagnare într-un depozit până în momentul în care va ajunge la noi. Ori tot acest lucru este clar că influențează tot ce ține de constituenții chimici activi și atunci una este să ai o portocală, să ai o rodie pe care să-ți o recoltezi la momentul acela când ai nevoie și alta este să-ți o cumperi dintr-un supermarket, ea fiind recoltată într-o anumită perioadă,
când posibil nu era concentrația cea mai optimă, deci cea mai optimă în nutrienți. Pacientul cu afecțiune cardiovasculară, aici este clar, este un pacient care are un istoric, dar este un pacient care se gândește să prevină. Dar acum vedeți, degeaba venim cu intervenție alimentară dacă acel pacient, discutăm despre pacientul de vârstă undeva peste 30 de ani, ca să spunem așa, dacă el încă păstrează niște obiceiuri nesănătoase, adică poate nu este un fumător activ, dar poate este un fumător pasiv, deși știm că nu se mai fumează acum în spațiile închise, dar există acel vapat care este la fel de nociv și la fel de toxic. Poate stresul acesta oxidativ, care este din ce în ce mai marcant și care poate într-adevăr să inducă o deteriorare și poate fi un cofactor important în ceea ce privește declanșarea afecțiunilor cardiovasculare. Noi, europenii, mâncăm multe mezeluri, că trebuie să recunoaștem lucrul acesta. Noi consumăm mezeluri pentru că până la urmă masa noastră de dimineață înseamnă o varietate, dar înseamnă de fapt și o varietate de mezeluri. Foarte multe sunt procesate. Este clar că nu ai cum să ai niște mezeluri care să nu intre într-un proces de prelucrare, dar acolo știm foarte bine că sunt și conservanți, că până la urmă nu ai cum. Azi a fost produs, azi îl consum, este clar lucrul acesta, dar toate acestea, să spunem așa, adunate, este clar că pot constitui un cofactor important. Ce au în zona mediteraneană? Multe legume, multe fructe proaspete. Și noi avem legume și fructe în piața noastră agroalimentară, dar nu avem un standard de calitate, pentru că, vedeți, nu întotdeauna tot ce este mare și frumos înseamnă că este și foarte bun. Poate să fie ceva mare, să arate foarte bine, dar să fie sărac în nutrienți și atunci este clar că nu ne va ajuta din punct de vedere nutrițional. Poate să fie ceva micuț zbârcit, dar asta nu înseamnă că este ceva care într-adevăr să conțină acei nutrienți de care organismul nostru are nevoie. Și cred că aici ar trebui mai mult să se facă și să cunoaștem cât mai multe lucruri în ceea ce privește statusul nutrițional, măcar, cum să spun, orientativ. Pentru că, până la urmă, nu poți să ai o normă, un standard, dar orientativ, să spunem. Cireșele, de exemplu, pe care le mâncăm în luna mai, au o concentrație mai mică în antocianozide decât cireșele pe care le consumăm în luna iunie sau în luna iulie, care sunt mult mai bogate în antocianozide. Sau cireșele galbene, de exemplu, care sunt foarte suculente, foarte gustoase, care au doar o parte din polifenoli, nu au toată categoria de polifenol, nu au și antocianozidele care să acționeze sinergic cu toți ceilalți polifenoli, astfel încât să intensifice efectul terapeutic la nivelul organismului. Deci cam așa ar trebui puse lucrurile. Dieta mediteraneană e foarte greu să spunem că o implementăm la noi aici în țară, pentru că în primul rând nu suntem într-un climat mediteranean. Toate produsele pe care noi le cumpărăm, produsele care provin din zona mediteraneană, le cumpărăm din diverse tipuri de magazine, iar ceea ce producem noi aici nu neapărat că este similar sau este identic cu ceea ce provine din zona mediteraneană și atunci e greu să spunem că noi avem o dietă mediteraneană. E greu să spunem că implementăm, putem să spunem că încercăm să suplinim. Dacă mai mi-este permis, aș mai face doar o paranteză. Sigur că da. În dieta mediteraneană știm foarte bine, baza este uleiul de măsline. Da, avem ulei de măsline, tot ce înseamnă magazinele și magazinele speciale și magazinele de uz comun, să spunem așa. Dar întrebarea este, ce înseamnă un ulei de primă presă și ce înseamnă un ulei care este foarte mult procesat. Același lucru se întâmplă și cu uleiul nostru de floarea soarelui. Noi nu suntem consumatori de ulei de rapiță, nu suntem consumatori de ulei de ină, care fi niște uleiuri la fel de foarte bună calitate. Noi ceea ce folosim cel mai frecvent este uleiul de floarea soarelui, care este un ulei ca orice tip de ulei prelucrat, ca să aibă acea claritate. Ceea ce putem să facem este faptul să nu folosim acel ulei de atât de multe ori la
prăjit. Lucrul acesta putem să-l facem. Și atunci am putea să spunem că am oferit într-adevăr o protecție la nivelul organismului în momentul în care nu am avea niște acizi grași care să fie deteriorați și care să inducă efecte secundare la nivelul organismului și care să întrețină un status oxidativ mult mai pregnant la nivel celular. Eu chiar așa mă gândeam să decurgă discuția noastră, cum ați început-o dumneavoastră, să facem un pic comparație între componentele principale ale dietei mediteraneene, componentele principale ale dietei noastre de aici din țară și cum putem să echivalăm acolo unde putem echivala, astfel încât să ne apropiem cât mai mult posibil de această variantă de dietă câștigătoare pe planul sănătății, să spun așa, dieta mediteraneană. Și aș începe, dacă doriți și dumneavoastră, ați dat exemplul cu uleiul de măsline, aș începe de la carne și de la pește. Care sunt diferențele între dieta noastră și dieta mediteraneană și cum putem face să ne apropiem mai mult de componentele dietei mediteraneane, respectiv de beneficii? Da, bună întrebare și vă mulțumesc pentru ea. Acum, să pornim în primul rând de la niște principii de bază. În dieta mediteraneană crește consumul de fructe. Asta nu înseamnă că mâncăm pe o zi întreagă, fructe și legume, da? Vom consuma kilograme întregi de fructe. Se înțelege că totul trebuie porționat. În general, din tot ceea ce spune literatura de specialitate, fructele, deci o masă trebuie să fie, masa care conține fructele, trebuie să conțină de fapt niște combinații de culori, niște fructe combinate în culori variate, în culori diversificate. De ce? Fiecare culoare în sine înseamnă de fapt un pigment natural. Acest pigment natural înseamnă de fapt un principiu activ, înseamnă un constituent chimic activ responsabil de valențele, de efectele terapeutice. Cum să ne gândim așa puțin în zona mediteraneană? Portocală. Avem portocală, să presupunem că acolo pe lângă portocală mai are și niște mandarine, că ele cresc foarte mult, au și rodii, ele cresc foarte mult. Încercăm să le suplinim cu ceea ce ne oferă nouă piața agroalimentară. Portocala, fructul acela bogat, deci nu neapărat este un fruct foarte bogat în vitamina C, pentru că noi avem mai multă vitamina C în coaje, în ceea ce îndepărtăm. Dar acolo avem minerale, avem polifenoli care sunt implicați totodată și în culoarea aceea galben, portocalie sau portocalie mai intensă sau, de ce nu, acele portocale roșii, portocalele de Sicilia cu acea culoare roșie sângerie, chiar spre un roșu brun. Se înțelege că punându-le pe toate trei, să spunem așa, ca și culoare, aș prefera acea portocală roșie, pentru că în acea portocală roșie mi se mai cumulează și o altă categorie de polifenol, ceea ce înseamnă un sinergism din punctul de vedere al efectului terapeutic, ceea ce înseamnă o protecție mai bună la nivel celular. Acum să încercăm să găsim alimentul românesc, pentru că noi nu avem portocale, decât dacă fiecare le crește într-o mică seră, dar nu le avem în cultură și rodii le-am văzut că au început să se aclimatizeze și la noi, sunt mult mai micuțe, este clar că o diferență în ceea ce privește compoziția chimică, dar să spunem că posibil să începem să producem și rodii fiecare în curțile noastre individuale. Dar încerc să găsesc un fruct pe care noi îl avem și care să suplinească ceea ce înseamnă portocala și în special portocala roșie. Dacă mă gândesc la mărimea fructului, nu am sub această formă. Dar avem, de exemplu, mere. Noi avem diverse soiuri de mere care conțin pectine. Pectinele sunt foarte bune pentru că ne susțin microbiomul intestinal. Pectinele, în egală măsură,
reduc și absorția glucozei la nivel intestinal, reduc și depunerea colesterolului pe vasul de sânge. Asta nu înseamnă că dacă eu mănânc un măr, am rezolvat problema. Toate aceste lucruri, nu. Se înțelege că aici discutăm despre alimentația noastră zilnică și, bineînțeles, despre o rutină, să spunem așa, alimentar. În măr avem și fibre care pot fi fibre solubile, cum sunt mucilagile, sunt mere care sunt foarte confortabile la nivelul aparatului digestiv, dar sunt mere care sunt mai acruțe. Asta nu înseamnă că ele sunt mai bogate în vitamina C, s-ar putea că ele să fi fost recoltate într-o perioadă nu chiar optimă și atunci devin iritante pe mucoasa gastrică, poate sunt iritante chiar și pe mucoasa intestinală. Avem mere care sunt mai tanante, le simțim mai dure la nivelul cavității bucale. Acest gust tanant, în ce sens mă poate ajuta? Acolo avem o categorie iară de principii active care, deci dependent de structura pe care o au, pot să aparțină tot clasei de polifenoli, dar aceste mere care sunt mai tanante, mai astringente, ne pot ajuta din punctul de vedere al sănătății, că la fel încetinesc eliberarea glucozei la nivel intestinal, dacă există o tendință spre niște procese degradative, fermentative la nivel intestinal, prin acele principii active care au gustul acela tanan, am putea să ameliorăm această simptomatologie. În mere mai avem și niște polifenoli, dar nu sunt atât de reprezentativi ca și în portocala roșie. Ei sunt foarte mulți dintre ei în coaja aceea pe care foarte mulți dintre pacienți o îndepărtează, pentru că ea fiind puțin mai dură, posibil să fie mai greu de masticat, mai greu de înghițit și atunci este îndepărtată. Sau am auzit frecvent oameni care spuneam, noi decojim merele, dacă mărul a fost tratat și acei adulteranți au rămas în coaja de măr, noi am îndepărtat. Presupunând că avem un măr perfect sănătos, nu este tratat cu nimic, este el așa crescut, coaja aceea a mărului este foarte importantă pentru noi, pentru că noi acolo avem niște compuși cu acțiune antioxidantă foarte bună. În perioada de pandemie a apărut un medicament deci a cărui substanță este conținută în coaja de măr și care s-a folosit foarte mult ca și antioxidant pentru a reduce acea cascadă de procese inflamatorii la nivelul organismului. Vedeți? Ceea ce este bun, noi îndepărtăm, pentru că întotdeauna coaja unui măr nu este atât de suculentă și atât de plăcută, să spunem, la nivelul cavității bucale, cum este cealaltă zonă a mărului. Și atunci îndepărtăm ceea ce avem ca și compuși nutriționali și care ne întrețin starea noastră de sănătate, deci îndepărtăm practic cei mai mulți polifenoli pe care îi avem în ceva, până la urmă, rezidual. Dacă este să ne gândim când facem o plăcintă de mere, în momentul în care dăm mărul pe răzătoare, se îndepărtează zona externă. De ce? În momentul în care mărul a fost ușor călit, se înțelege că acolo, dacă are și coaje, devine nu foarte plăcut în momentul în care este masticat. Acum, fiindcă tot am dat exemplu cu plăcinta, să nu înțeleagă, să spunem așa, fără să supăr pe cineva greșit, ascultătorii noștri, că de acum trebuie să mâncăm plăcintă cu mere. Se înțelege orice tip de legumă sau de fructă, cea care este procesată termic, perioadă cât mai îndelungată, la o temperatură cât mai crescută, se înțelege că acolo nu mai discutăm despre virtuțile terapeutice. Și aici este o diferență față de dieta mediteraneană. Ei le procesează termic la temperaturi foarte joase, combinațiile sunt niște combinații de a dezvolta sinergism din punct de vedere terapeutic. La noi procesările sunt perioade îndelungate, sunt la temperaturi mari, pentru că posibil nici timpul să nu-ți permită ca să poți să faci într-adevăr o prelucrare din aceasta mai joasă, astfel încât să ai o concentrație cât mai mare în nutrienți. Ceea ce mai este particular în dieta mediteraneană este alimentația aceasta bogată în fibre.
Doar o secundă, voiam să vă întrerup și îmi cer scuze referitor la coaja mărului, pentru că ați dat exemplul acela cu merele care sunt tratate. Este adevărat așadar că compușii chimici din aceste tratamente se rețin mai mult în coaja merelor și ar fi mai bine să le îndepărtăm, să îndepărtăm această coajă pentru a elimina acești compuși toxici? Da, coaja mărului este primul țesut de protecție al acelui fruct. Din punct de vedere microscopic, dacă ar fi să ne uităm la un microscop, el este o structură stratificată cu multe straturi așa de celule. Da, acolo se reține, dar nu înseamnă că suntem degrevați și de pulpa fructului, pentru că acel amestec, acel cocktail de substanțe, dacă nu s-a administrat în perioada optimă, pentru că fiecare are o perioadă anume când se administrează o doză, o concentrație, o doză puțin crescută poate să fie nocivă, inclusiv adică nu nocivă în sensul că noi murim dacă noi vom consuma, dar discutând în perioada aceasta îndelungată. El cu siguranță va stopa agenții patogeni, este clar că nu vor mai parazita acel fruct, dar este clar că acel fruct, nu neapărat din acel lot, dar din aceeași gamă, să spune, aceeași gamă pe care o avem în piața agroalimentară, consumat zilnic, este clar că la un interval de ani va induce niște efecte secundare la nivelul organismului. Și fiindcă tot a venit vorba de măr, 3 mere consumate pe zi, aici discutăm despre merele sănătoase, merele, e greu de spus acum ce mere vor fi sănătoase sau care mere sunt cele mai bune, că până la urmă totul depinde de ceea ce oferă piața agroalimentară, dar 3 mere consumate pe zi scade incidența astmului bronșii cu peste 18%. Wow! Adică este o chestie extraordinară din punctul de vedere al sănătății, pentru că, într-adevăr, în mere avem un cumul de constituenți chimici activi cu efecte benefice extraordinare la nivelul organismului. Dar dacă acel pom fructifer a fost tratat, poate nu în momentul optim, poate la un moment depășit, se înțelege că acele cocktailuri de substanțe se vor regăsi și în ceva din acel fruct. Dacă se va folosi o doză puțin mai crescută, se înțelege și atunci, deși am compuși buni, că posibil să nu fi influențat biosinteza acestora, deși am compuși buni, acei compuși buni vor intra în competiție directă cu noxele, în ideea de a epura noxele, dar trebuie să înțelegem că tot ceea ce oferă fructul în sine ca și constituenți, la un moment dat se transformă în ceva depășit. Noxele vor fi mai multe, astfel încât tot ceea ce avem compuși benefici, este clar că nu vor mai reuși să mențină acele echipamente endogene, pentru că nu compusul natural elimină, dă afară compușii care sunt nocivi. Compusul natural ajută, prin barierele specifice pe care el le are, ajută organismul să reușească el singur să epureze tot ceea ce înseamnă aceste toxine. Vă mulțumesc! Revenim la ideea cu leguminoasele, parcă la leguminoasele. Da, eram deci ideea cu leguminoasele. Știți, ați văzut că în piața din zona mediteraneană există foarte multe tipuri de vinete. Noi suntem obișnuiți doar cu vânăta aceasta tradițională, că e mai globuloasă, că e mai alungită, mai forma aceasta de lance. Noi nu suntem învățați cu varietatea aceasta de vinete, pentru că și textura acestei legume în sine înseamnă de fapt să zicem așa, înseamnă o compoziție chimică diferită. În egală măsură, noi coaja acestei legume o consumăm doar atunci când leguma este făcută puțin pe grătar. Noi nu avem vinetele acelea, au început să apară și la noi timid în piață, vânăta aceea care are
are în zona externă, este mov și mai are și niște dungulițe albicioase, Da, așa este. pentru că noi nu suntem învățați cu genul acela de sursă alimentară. Noi vinetele le coacem, le îndepărtăm coaja și folosim tot ceea ce înseamnă zona aceea foarte mucilaginoasă și suculentă pe care o are această legumă. Pe când prelucrarea la ei se face total diferit și atunci este clar că această diversitate te poate ajuta din acest punct de vedere nutrițional. Acum să mă întorc la standardul a ceea ce înseamnă dieta mediteraneană. Spuneam, legume și fructe. În general se recomandă între 400 și 600 de grame de legume și fructe pe zi, ceea ce presupune o masă diversificată. Și acum uitați, să vă mai dau un exemplu cu tomatele noastre, roșiile. Știm foarte bine că au venit și din zona mediteraneană, roșiile sherry, roșiile lunguiețe, toate roșiile posibile, cele vinete, deci toate tipurile de roșii. Deci roșia este o sursă importantă de licopen. Este o carotenoidă. Roșia aceea care este colorată în portocaliu roșietic, roșu portocaliu intens sau chiar roșu brun intens. Cu cât culoarea este mai intensă, cu atât și concentrația în licopen este mai mare. 10-15 mg de licopen pe zi reduce undeva cu peste 30% incidența cancerului de prostată. Acum, în ceea ce privește 10-15 mg de licopen? E foarte greu, pentru că, vedeți, noi nu avem un standard pe roșiile noastre. Unde este licopenul este foarte mult în pieliță. Și din ceea ce am văzut cel puțin anul trecut, dar și cu 2 ani în urmă, roșiile pe care le cumpărăm din piața agroalimentară au pielița aceea foarte dură, pe care în momentul în care consumăm roșia o îndepărtăm, o aruncăm. Acum este un alt aspect foarte important. Ca să poți să beneficiezi de licopen, chiar dacă, să spunem, am poftă să mănânc azi doar o roșie și nimic altceva. Dacă nu-i pun puțin ulei pe ea, nu voi ajuta la creșterea absorției licopenului. Este ca și cum am mâncat roșia, dar nu am avut niciun beneficiu din punctul de vedere al absorției unor compuși foarte, foarte importanți. Se înțelege că roșia sănătoasă, da, ar trebui consumată zilnic, dacă organismul permite, pentru că știm foarte bine, dependent de diversitatea patologiilor care apar la nivel gastrointestinal, sunt foarte mulți pacienți care nu pot să consume roșiile, da. Sau supa cremă de roșii, în care acolo se mixează. Dar vedeți, în supa cremă de roșii, când apare pielița aceea, când se descoamează, ea este înlăturată după aceea, pentru că devine disconfortantă în momentul în care supa este consumată ca atare. Deci asta a fost așa un mic exemplu ce mi-am adus aminte, ca să spun așa, legat de roșii. Mă gândesc la un pacient sau la o persoană sănătoasă. Vine seara de la serviciu, obosit, este în perioada în care sunt roșiile, în perioada de vară, de toamnă și spune: vreau să mănânc puțină brânză cu puțină roșie și nimic altceva. Pe acea puțină roșie să pună 2-3 picături de ulei, pentru că ajută extraordinar de mult. Lactatele, fiindcă tot a venit vorba de ele. Știm foarte bine, în zona mediteraneană este țara mozzarelei, da? Avem și noi înlocuitori, că avem urda noastră tradițională. Dar cât de mulți consumă genul acesta de aliment? Avem brânzeturile noastre, mai mult sau mai puțin maturate. Este telemeaua? Clar că le avem. Telemeaua. Vedeți, cred că este cea mai frecvent folosită, da. Nu? Eu când eram copil, la mine acolo în Oltenia, mi-amintesc când se cumpărau tot felul de brânzeturi, unele mai scârțeiau așa în dinți. Totul depindea de ce cantitate de cheag s-a pus sau de calitatea acesteia. Telemeaua la noi este o brânză bună. Dar acum, bineînțeles, depinde și de gustul fiecărui tip de pacient în parte. Sunt pacienți care preferă brânzeturile mai învechite. Dar vedeți, aici avem o altă problemă. Dacă avem brânzeturi fermentate, poate să apară un risc chiar pentru pacientul cu afecțiune cardiovasculară, că poate acel pacient este în tratament și cu alte medicații, poate are o ușoară stare de anxietate sau o ușoară stare depresivă și atunci
poate să-mi apară o interacțiune între aliment și medicamentul pe care pacientul și-l administrează. Avem brânza proaspătă, dar vedeți, brânza proaspătă înseamnă cașul acela proaspăt scurs și pur și simplu consumat în ziua aceea. Sau, hai să spunem, mai păstrat încă o zi la frigider, dar deja în momentul în care ai pus sare pe ea, te gândești la pacientul deja cu afecțiune cardiovasculară, pentru că știm ce înseamnă reținerea sodiului de către organism, care înseamnă, de fapt, menținerea edemelor la nivelul membrelor inferioare, la nivelul gambelor, edeme care apar inclusiv la nivelul mucoasei oculare. Adică sunt foarte, foarte multe aspecte pe care trebuie să le luăm în calcul. De exemplu, în dieta mediteraneană spuneam că se consumă fibre. Avem și noi tot felul de fibre, avem tot felul de premixuri, ca să spun așa, în piața aceasta agroalimentară. Dar vedeți, acum la noi apare o altă problemă, apare intoleranța la gluten. Deci este clar că acel pacient care dezvoltă această intoleranță va trebui să fie foarte atent cu tot ceea ce înseamnă aceste fibre care provin în special din cereale, din cariopsele diferitelor tipuri de cereale. Avem partea aceasta de produse animale. Știm foarte bine, carnea roșie în dieta mediteraneană este consumată doar ocazional sau cel puțin o dată pe zi. Nu știu dacă la noi, de exemplu, cel puțin în partea de sud a țării de unde provin eu, nu se consumă carnea aceasta roșie. Dar, de exemplu, sunt zone ale țării unde, într-adevăr, carnea roșie a fost un stil de viață, a fost un mod de viață. Suntem acum în perioada când, să spunem așa, de iarnă. Oamenii se gospodăresc și se gândesc, își fac planuri. Sunt foarte mulți care își cresc în curțile lor proprii. Porcul, care știm foarte bine, este animalul nostru tradițional, da? Și bucuria și plăcerea diversă, sau mă rog, a tuturor, de a se apropia de acest spirit al sărbătorilor. Noi avem foarte multe tipuri de animale din această categorie, foarte multe rase. Care este cea mai bună? Este foarte greu să spui care este cea mai bună. Nu înseamnă că nu mai consumăm, nu înseamnă că dacă se apropie acum perioada de Crăciun sau perioada anului nou sau sărbătorile cele care mai urmează, nu se mai consumă carne de porc deloc. Nu, dar la noi totul trebuie făcut cu moderație. Cred că asta ne diferențiază de zona mediteraneană. La ei totul este cu moderație, la noi este masa cât mai îmbelșugată, acea masă cât mai diversificată din punctul de vedere al produselor, produse care pot fi produse tradiționale pe care fiecare și le face în gospodărie sau produse care pot fi cumpărate din diverse zone de producție, ca să spunem așa. Cred că asta diferențiază foarte mult. Doza, ca să spunem. O doză mai mică, porționată, versus o doză mare, adică mult dintr-o dată, este clar că și procesele digestive vor fi încetinite, sucurile digestive, sucul pancreatic, sucurile acestea vor fi secretate ori prea excesiv și atunci nu este bine, ori vor fi în hiposecreție și atunci nu este bine și atunci normal că apare acest disconfort la nivel gastrointestinal și normal că pacientul nu se simte bine și spune, am încercat să suplinesc dieta mediteraneană cu ceea ce avem noi aici. Nu putem să facem o suplinire totală. Categoric. Peștele gras, deci ei consumă foarte mult pește. Știm când a apărut somonul la noi în piața agroalimentară, toți ne plângeam ce pește gras este, fără să înțelegem virtuțile pe care le oferă acizii grași esențiali de tip omega-3. Mai puțin omega-6, care știm foarte bine, omega-6, dependent de precursorul pe care îl are, poate să întrețină niște procese inflamatorii la nivelul organismului. Dar avem și noi foarte multe tipuri de pește. Avem păstrăvul, avem somnul, avem novacul. Am auzit, de exemplu, într-o emisiune, sinceră să fiu, n-am știut că există un asemenea pește la noi, care se numea turiță. Eu întotdeauna turița o asociez cu o plantă, nu m-am gândit că există un asemenea pește, dar vedeți, aici și la pește este foarte important de unde provine, alimentația pe care o are acel pește. Dacă este un pește de acvacultură, el va trebui să primească o hrană. Este foarte importantă calitatea
acestui aliment pe care îl primește peștele. Dar avem această posibilitate să consumăm pești. Dar care este diferența? Iar între zona mediteraneană, el are peștele proaspăt, noi îl cumpărăm după un pat de gheață. Mi-amintesc de la bunica, cea care spunea, primul lucru în momentul în care îți cumperi un pește, te uiți la ochii lui. Dacă sunt mucilaginoși, este clar că nu este un pește proaspăt. Normal că un pește proaspăt sau maxim 24 de ore să-l consumi are o altă virtute din punct de vedere nutrițional și din punctul de vedere al acizilor grași esențiali versus un pește care poate stă 2-3 zile, poate uneori chiar și mai mult pe acel pat de gheață. Se înțelege că intervin tot felul de procese degradative la nivelul constituenților naturali pe care îi conține acest tip de aliment. Și cred că în zona mediteraneană mișcarea contează foarte mult. Clima este cea care contează extraordinar de mult. La noi această climă uscată, aridă, a fost o perioadă cu foarte multă ceață umedă, care nu este deloc benefică pacienților cu afecțiuni pulmonare, pacientului cu as bronșic, cu as bronșic alergic, cu BPCO și așa mai departe. Adică sunt foarte, foarte multe aspecte pe care trebuie să le luăm în calcul atunci când încercăm să echilibrăm. Deci dacă ar fi să concluzionez la tot ceea ce am spus până acum, am putea să suplinim cu ceea ce oferă piața noastră sau ceea ce oferă cămara noastră, dar nu înseamnă că facem o dietă mediteraneană sau că ținem o dietă mediteraneană. Nu. Încercăm să găsim produse care să suplinească. Încercăm să găsim variante și aici iarăși insist și aș vrea să facem o paralelă cât mai punctuală dacă se poate. De exemplu, începem cu peștele. Ce pește ar avea calități aproximativ egale cu somonul din peștii care se găsesc la noi? Complicat. Cu somonul nu cred Nu există. Nu cred că ceva, pentru că vedeți aici și la somon putem să discutăm. Este somonul care provine din mediul lui natural și somonul care provine din partea aceasta de acvacultură. Se înțelege că și între ele apar diferențieri. Aș zice, dar nu este la același nivel, dar aș zice ca și pește sănătos, păstrăvul de munte. Păstrăvul de munte. Întreb în special pentru persoanele care nu pot să-și facă aprovizionare cu somon sau cu pești din aceștia aduși, fie din zona nordică, fie din zona mediteraneană. De aceea întreb ca să le dăm câteva variante prin care pot și urmăritorii noștri să se apropie puțin câte puțin de ingredientele și de compușii care sunt atât de benefici în aceste alimente din zona mediteraneană. Da, avem știuca, cea care crește în zona Dobrogei Delta, care este un pește foarte, foarte bun și din punct de vedere nutrițional. Și acum, dacă vrem pești din aceștia care sunt mai grași, avem somnul, care este un pește al nostru indigen, avem plătica, avem novacul sau fitofagul, nu știu dacă novac sau fitofag înseamnă aceeași chestie, dar știu că eu l-am perceput, să zic așa, sub aceste două titulaturi și cred că cam aceștia ar fi pești. Nu știu dacă acum mai este hamsi la noi în Marea Neagră, nu știu dacă mai avem. Nu știu nici eu. Nu știu, pentru că vedeți și zonele acestea în care peștele a coabitat foarte mult, utilizare excesivă și fără să aduci puiet nou, este clar că deci nu o să mai genereze, să spunem așa, cantitate de materie alimentară. Dar avem, după mine, dacă ar fi ca și gust, este într-adevăr păstrăvul. Păstrăvul acesta de munte. Știm foarte bine că a apărut și păstrăvul somonat. Da. A fost o perioadă chiar la foarte mare modă din punct de vedere alimentar. Adică am avea, dar se înțelege că nu avem
la același nivel, 100%. da, cu tot ce înseamnă calitatea materiei prime. Acum se înțelege că nu toți ascultătorii noștri o să meargă în fiecare zi la restaurant să mănânce somonul cu brocoli. Este clar că fiecare... Putem să facem și acasă somon cu brocoli, nu trebuie să mergem la da, restaurant. Da, cu siguranță, dar poate nu toți ajung în piața agroalimentară Exact. ca să-și cumpere somonul și atunci încercăm prin aceste variante, prin aceste alternative, să spunem, de pești pe care îi avem la noi în țară. Știm foarte bine că s-au făcut foarte multe ferme din acestea piscicole în care se cresc peștii. Sunt ferme care sunt foarte, foarte extinse, făcute pe lacuri naturale, deci nu pe lacuri artificiale, ceea ce este un lucru extraordinar. Și atunci, da, avem varietăți sau variante de pește românesc, dar, repet, totul ține de calitate, de intervalul scurs din momentul în care el a fost prins, a fost capturat, până în momentul în care ajunge în farfuria noastră. Mai am 2 întrebări referitoare la pește. 1. Dacă peștele este congelat imediat după ce este prins, este mai benefic față de varianta pește pe gheață? Dacă peștele a fost congelat imediat și dacă este o congelare din aceasta rapidă, cu siguranță este mult mai bun decât peștele acesta care stă într-o atmosferă sau într-un spațiu larg deschis, pe unde trec foarte mulți, pe unde poate mulți dintre ei pun mâna pe acel pește, poate pun mâna și vizualizează ochii, așa cum spuneam eu, și atunci, cu siguranță, un pește, repet, dacă s-a făcut o congelare imediată, adică nu imediat, în sensul în care peștele acela este curățat, sunt eliminate tot ce ține de tubul digestiv, este spălat, este uscat și după aceea este congelat imediat, dar cu siguranță este un pește mult mai bun. Sardinele și macroul la conservă. Vedeți, în conservă. Vedeți, acum sunt foarte multe discuții legate de aceste produse din pește care sunt transformate în variantele acestea, pentru că pot să fie variantele simple, cu lămâie și ulei, nu știu, să mai aibă și 1-2 măsline pe acolo, să spunem, ca și aromatizante, sau pot să fie variantele acestea în care sunt tot felul de sosuri. Și atunci, normal, te gândești varianta cea mai optimă. Problema este că, dacă ne uităm pe etichetă, indiferent de variante, ele au foarte multă sare. Pentru că sarea este un agent de conservare. Și atunci, dacă ne gândim la un pacient cu afecțiune cardiovasculară sau un pacient care are, să spunem așa, un istoric, are în familie, în a 2-a sau în a 3-a generație, este clar că nu va fi foarte, foarte benefic din acest punct de vedere. Cu cât avem un aport de sare mai crescut, cu atât și riscul de întreținere a edemelor, cu atât este mai mare. Deci, poate găsim și fără sare, nu știu. Nu cred că există fără sare. Cu o cantitate mai mică de sare? Nu cred că există cu o cantitate mai mică. Dacă m-am uitat, cam peste tot avem așa undeva la 1,8 grame de sare, ceea ce este mult pentru un pacient care el trebuie să aibă undeva la mai puțin de 5 grame de sare pe zi, adică mi se pare o cantitate mai mare. Mai este o altă problemă. În variantele acestea, știți că produsele acestea din pește sunt bogate și în iod. Știm lucrul acesta foarte, foarte bine. Riscul pe care îl au aceste produse conservate de a avea concentrații deficitare sau concentrații foarte crescute în iod, riscul mare este pentru pacienții cu afecțiuni tiroidiene. Și atunci mai bine ar fi de preferat, dacă există posibilitatea, să se consume peștele proaspăt sau peștele care a fost congelat rapid, dacă există informații din acest punct de vedere. Dacă nu există altă alternativă și pacientul este perfect sănătos, nu are niciun fel de problemă de sănătate, normal că poate să meargă și pe aceste produse care sunt conservate în conserve, dar nu în exces. Să trecem la zona de fasole, linte, năut. Noi românii suntem consumatori de fasole. Asta este clar, pentru că noi am crescut cu fasolea. Mai puțin am crescut cu năutul și cu lintea. Știm foarte bine că acum ele sunt în piața agroalimentară, sunt de ani buni în piața agroalimentară și, bineînțeles, derivatele din acestea. Dar să știți că, în general, în zonele rurale, cei care merg în ideea aceasta de mâncare tradițională merg tot pe fasole. Fasolea este, într-adevăr, o sursă importantă de proteine, dar în fasole mai avem și
categorie de substanțe care pot imprima niște efecte secundare dacă fasolea nu este procesată, să spunem așa, nu este pregătită, să spunem, corect. Dacă mă uit așa în copilăria mea, în zona de unde provin eu, mi-amintesc foarte mult de acea fasole care era fiartă la foc mic, în oală de lemn, la jar, care normal avea un gust extraordinar. Bine, erai și copil la vremea aceea, aveai alte gusturi, nu te confruntai cu stările acestea de balonare, fermentative, prin care posibil să treci acum. Normal, și vârsta este alta, este clar că și aparatul digestiv s-a modificat, nu mai este același. Dar diferența între tipurile de fasole, pentru că știm, avem fasole cu bom mai mare, fasole cu bom mai mic, fasole pestriță, fasole albă și toate varietățile. Neagră, roșie, acum de toate felurile. Da, neagră, roșie mai mult la conservă, nu la noi, ca să spunem așa. Eu zic așa de ceea ce avem noi, tradiționalul nostru românesc. Din tot ceea ce am văzut, din perioada în care eu am intrat în învățământ și toate studiile pe care le-am citit, ne spuneam că boabele de fasole mai au în compoziție o categorie de substanțe, o clasă de substanțe care sunt responsabile de acele tulburări care apar la nivel gastrointestinal. Pentru că eu de copil tot timpul m-am întrebat, dar de ce trebuie să pui la fasole cimbru? Ce-i drept, se asezonează foarte bine cu cimbru. Da, fasolea fără cimbru este ca și cum este apa cu bule, dar de fapt nu are bule. Explicațiile științifice mi le-am găsit după foarte, foarte mult timp, în momentul în care am început să activez și atunci mi s-au legat foarte mult toate aceste lucruri. Să mă întorc puțin acum la fasole. Eu mi-amintesc că bunica și mama fierbeau la foc mic și aruncau multe ape de spălare. Tendința noastră este, pentru că timpul ne presează, să o gătim mult mai repede. Asta înseamnă aragazul dat mare, 2 clocote, aruncăm apa și după aceea o punem la fiert și gata, este fasole, este minunată. Ce rol au aceste ape de spălare? Cu cât sunt mai multe ape de spălare, cu cât apa fierbe mai mult și mi-antrenează și boabele de fasole, cu atât îmi extrage acea categorie de principii active care nu mă interesează din punct de vedere alimentar, dar care poate fi responsabilă de starea de balonare și de degradarea, să spunem așa, câteodată a tranzitului intestinal. M-am gândit după aceea de ce se pune cimbru. Știm foarte bine că în anumite zone ale țării se folosește foarte mult tarhonul. Eu fiind în partea de sul, la noi se folosește foarte mult cimbru, lucru pe care mi l-am explicat ulterior. Cimbrul este bogat în ulei volatil. Uleiul volatil are timol. Timolul stopează procesele fermentative. Deci dacă nu mai există proces degradativ, nu mai este nici acea stare de flatulență, nu mai există nici acele gaze la nivel intestinal. Deci pacientul, după ce mănâncă fasole, nu trebuie neapărat să-și ia un carminativ, un cărbune animal, de exemplu, sau un cărbune vegetal. Deci nu mai percepe un disconfort la nivelul aparatului digestiv. Acum depinde foarte mult și tipul de fasole. Normal, un bob mai mare îți va asigura o cantitate mai mare de proteine și de fibre, dar se înțelege că acolo vei avea în exces și cealaltă categorie de principii active pe care nu ți-o dorești acum din punct de vedere alimentar, că ele au o altă conotație din punctul de vedere al testelor, este cu totul și cu totul altceva, dar nu în momentul acesta când discutăm din punct de vedere alimentar. Neutul. Prea suntem învățați pentru că nu este un aliment, să spunem așa, un aliment pe care să-l fi avut transmis din generații în generații. Acum, normal, dacă este să o luăm o chifteluță vegană făcută din năut versus făcută din soia, aș prefera năutul. Pentru că știm foarte bine, soia la momentul acesta este foarte mult, să spunem așa, sau să spun că s-a intervenit mai mult pe ea pentru a crește producția de masă. Asta nu înseamnă că în momentul în care crești producția de masă, vei crește și din punct de vedere nutrițional acei constituenți care sunt foarte, foarte importanți în alimentația noastră. Acum, dacă mă gândesc la pacienta care este cu tulburare de climacteriu și care vrea să-și introducă în alimentație, normal că m-aș duce puțin mai mult spre soia, că este mai bogată în isoflavone cu acțiune estrogenică decât în partea aceasta de năut. Deci eu cred că întotdeauna
echilibru este cel mai important în tot ceea ce înseamnă această alimentație a noastră, în tot ceea ce înseamnă, nu știu dacă l-aș numi chiar stil de viață sănătos. Cred că, până la urmă, fiecare încearcă să-și adapteze un stil de viață cât mai sănătos. Dar n-aș putea să spun cu certitudine că noi avem chiar un stil de viață sănătos. Da, ne adaptăm. Fiecare dintre noi ne adaptăm. Că avem niște obiceiuri alimentare care se schimbă cu vârsta. Lucrul acesta este foarte clar. Că noi vom constata în perioada noastră, să spunem așa, existențială, că sunt alimente care nu ne mai sunt atât de benefice. Este clar că le vom reduce din punctul de vedere al consumului sau poate chiar le vom interzice total sau le restricționăm total, nu le mai administrăm și încercăm să suplinim, încercăm să găsim înlocuitori. Ați menționat tarhonul, nu pot să nu mă întorc la tarhon. Are aceleași beneficii ca și cimbrul alături de fasole? Deci are aceleași beneficii, numai că are o altă aromă. Acum depinde cu ce tip de aromă ești învățat. Normal că fiecare mai are și câte o hibă. Acum nu poți să consumi cimbrul la infinit, pentru că timolul acela în concentrație mare este un fenol până la urmă și toți am învățat la chimie că fenolii sunt și hepatotoxici și induc și această ușoară sau mai crescută, depinde acum de tipul de pacient. Poate pacientul are o medicație hepatotoxică și poate nu-și administrează un protector hepatic și poate în perioada aceasta de post se gândește, are cum să consume zilnic fasole. Este clar că trebuie să-și mai facă și o salată orientală, să mai diversifice alimentația, dar poate avem un pacient care este iubitor de fasole și poate el consumă puțin mai mult. Este clar că acel cimbru plăcut, aromat, gustos, începe la un moment dat să inducă un ușor efect secundar. Depinde de cât cimbru administrează, pentru că știm foarte bine, sunt alimente în care se pune foarte mult cimbru și apare acea regurgitare specifică de cimbru. Sunt alimente în care cimbru este foarte, foarte puțin, este un iz foarte, foarte mic. Este clar că acolo, indiferent ce concentrații ar mânca, nu poate să mănânce un pacient kilograme întregi din acel aliment într-o zi, dar se înțelege că eliberăm o cantitate foarte, foarte mică de principiu activ. Acum, legat de tarhon, echilibru între cimbru și tarhon. Tarhonul face exact același lucru ca și cimbru, dar tarhonul are altceva, are un alt compus care imprimă o ușoară acțiune estrogenică și atunci poate la o pacientă cu tulburare de climacteriu să fie funcțional, dar o pacientă care nu are niciun fel de problemă din acest punct de vedere, efectul acesta estrogenic să nu-i fie atât de benefic. Deci, vedeți, întotdeauna avem ceva. Plus și minus. Și cu siguranță la acel plus întotdeauna apare un minus și de fiecare dată se echilibrează balanța. Nu spun că nu sunt bune, dar totul trebuie făcut cu moderație. Așa este. Întorcându-mă în copilărie, pentru că v-ați întors și dumneavoastră, mă întorc și eu puțin și mi-aduc aminte cum mâncam nuci sub nucul bunicii. Și să discutăm puțin despre nuci și semințe. Da, nucile noastre românești. Vorbim despre nucile noastre românești. Sunt o sursă foarte importantă de acizi grași esențiali omega-9. Știți, chiar și structura nucii te duce cu efectele benefice pe care le are nuca la nivelul celulei neuronale. Nuca, într-adevăr, este un bun neuroprotector. Asta înseamnă că noi ar trebui să consumăm zilnic undeva la 3-4 miezuri de nucă. Pentru că, vedeți, dacă noi consumăm nuca aceea pralinată, se înțelege că prin pralinare voi distruge. Pralinarea se face la temperatură. Nu este o temperatură foarte crescută, dar totuși este o temperatură prelungită. Și atunci, în această temperatură prelungită, se înțelege că voi destructura acei acizi grași esențiali omega-9. Spuneam că nuca este chiar bună și 3-4 miezuri de nucă pe zi sunt foarte bune, inclusiv la pacientul care este în tratament cu hepatoprotectoare naturale, cele extrase din armurariu. S-a constatat că nuca, 2-3 miezuri de nucă, cele care sunt consumate înainte de administrarea fitomedicamentului sau fitopreparatului pe bază de extract de armurariu, crește la absorția substanței cu acțiune hepatoprotectoare. Știți că auzim tot felul de mituri. Nuca este o sursă importantă de iod. Nuca nu are iod. Nici frunza de nucă, nici pericarpul acela extern, coaja aceea, ceea ce ne pigmentează, ceea ce ne colorează de fapt extremitățile degetelor,
Sunt niște pigmenți naturali pe care îi conține aceste tipuri de organe vegetale, aparțin unei clase importante de principii active, se numesc chinone naturale, mai corect spus naftochinone, este de fapt iuglona. Iuglona, un compus care are acțiune antiseptică, antimicrobiană foarte, foarte bună. Din cauza aceasta ne pigmentăm, nu pentru că avem iod. Și nucile acum au și oligoelemente, au și cantități mici de zinc, cantități foarte mici de seleniu. Nu se ridică, să spunem așa, ca și concentrație de seleniu cu nucile de macadamia, nucile care sunt nucile braziliene. Dar sunt foarte bune pentru că au exact acizii aceștia importanți pentru efectele neuroprotectoare, pentru reducerea proceselor inflamatorii, dar asta înseamnă că ar trebui să consumăm. Nu cred că este greu să consumăm nucă. Nu este greu, acum depinde de cultura fiecăruia în parte, pentru că știi și nucile. Unele spar foarte ușor, altele sunt mai greu de spart, sunt mai închistate acolo. Unele sunt mai râncede, altele... Unele sunt mai râncede, pentru că, vedeți dumneavoastră, cele care sunt bogate în acizi grași, în lipide, în grăsimi naturale, ele este clar că nu pot fi conservate perioadă îndelungată, pentru că se degradează și atunci... Normal, dacă ai niște nuci pe care le-ai spart și le pui într-o punguță, într-o debara și le ții acolo 2-3 luni, se înțelege riscul să se degradeze acizii grași este foarte, foarte mare. Din cauza aceasta este foarte important să păstrăm nuca în acea căsuță foarte dură și să consumăm cele 3-4 miezuri de nucă în momentul în care ele sunt proaspăt sparte, dar nu niște nuci pe care le avem undeva în pod de vreo 2-3 ani de zile. Cam care ar fi termenul maxim de păstrare a nucilor? Cam un an de zile, nucile, ele ca atare în căsuța lor. Deci un an de zile. Toate produsele vegetale, toate tipurile de semințe care sunt bogate în lipide, în uleiuri grase, toate se păstrează in toto, adică întregi. Ele se macină sau se procesează doar în momentul în care se consumă și ele ar trebui preschimbate anual dacă ele sunt păstrate în condiții optime de temperatură, de umiditate și dacă nu intră în contact direct cu lumina, pentru că sunt cei 3 factori esențiali, cei care degradează aceste tipuri de produse. Semințele de dovleac, doamna profesor. Semințele de dovleac. Acum, semințele de dovleac, discutăm despre ele crude. Da. Semințele de dovleac, cele care sunt crude, sunt foarte bune pentru că noi acolo avem niște compuși cu acțiune decongestivă la nivelul prostatei și chiar au existat studii cu administrarea 2-3 lingurițe de semințe crude de dovleac în tratamentul prostatitei acute la pacienții tineri, pacienții cu vârsta cuprinsă între 25 și 30 de ani. Tot acolo, în aceste semințe crude, avem și niște aminoacizi atipici. De ce îi numim aminoacizi atipici? Pentru că ei, prin structura chimică pe care o au, se transformă în inamicii proteinelor. Și acest aminoacid atipic pe care îl întâlnim în sămânța de dovleac este un aminoacid bun pentru că imprimă acestui produs și acțiune vermifugă. Dar în momentul în care semințele de dovleac, semințele de dovleac sunt sursă de zinc, deci sursă importantă de zinc, dar în momentul în care s-au prăjit, se înțelege, nu mai avem. Textura este alta. Pentru cine este obișnuit să spargă acele semințe, este plăcut, este ușor sărat, dar nu mai ai nici nutrienții și constituenții de care ai nevoie. Este clar că acolo s-a produs degradarea principiilor active care sunt conținute în semințele de dovleac. La fel, semințele de dovleac, ele se păstrează pentru că acel decument pe care l-au în exterior, acea căsuță, nu este atât de dură așa cum este la nucă și ele râncezesc mult mai repede, deci timpul lor în care se degradează este mult, mult mai scurt. Semințele de floarea soarelui. Semințele de floarea soarelui. Semințele de floarea soarelui nu sunt neapărat niște semințe care să fie nobilate, să spunem așa, în constituenți chimici activi, au și ele puțină vitamină E pe acolo. Dacă ar fi să le poziționez nuci, semințe de dovleac,
și semința de floarea soarelui, aș merge nucă. Nucă. Pentru că nuca este într-adevăr bogată și în oligoelemente, este într-adevăr bogată și în acizi grași esențiali. Bine, acum și mărimea fructului în sine este cea care îți dictează, să spun așa, și concentrația în constituenți chimici activi. Normal că sămânța aceasta de floarea soarelui este cea mai mică dintre toate. Dar vedeți dumneavoastră, și cultura de floarea soarelui la noi începe să devină o cultură care nu mai este atât de rezistentă. O cultură care înseamnă foarte multe tipuri de tratamente. Și în momentul în care ai foarte multe tipuri de tratamente, așa este. Normal că nu mai ai nici aceiași constituenți chimici la aceeași virtute, să spunem, din punctul de vedere al efectului terapeutic pe care îl induce. Am trecut pe lângă lactate, însă nu am vorbit despre iaurt și despre chefir. Da. Și voiam să ne spuneți câteva cuvinte, să vă rog să ne spuneți câteva cuvinte despre aceste două produse și am și o întrebare pe care vă adresez la început. Cât de benefic este iaurtul făcut în casă? Mai merită să ne facem iaurt în casă? Acum să o iau cu iaurtul făcut în casă, să o iau în ordinea inversă. Depinde dacă acea familie are văcuța, care, să spunem așa, consumă acele furaje sănătoase, este clar că merită iaurtul făcut în casă. Dar dacă achiziționez nu știu din ce surse laptele, cred că aș merge mai degrabă pe iaurtul acesta pe care îl găsim în magazine, de la producătorii care sunt recunoscuți pentru iaurturile foarte, foarte calitative pe care le fac. Știți, eu am crescut în perioada, și am auzit undeva, cel puțin prin anii 80 și ceva, cu tot felul de adulteranți puși în iaurturi, inclusiv aracet, se vorbeau multe la vremea aceea. Bine, nu discutăm acum despre aceleași chestii, este clar, s-a schimbat foarte, foarte mult calitatea surselor alimentare, calitatea alimentelor, dar aș merge, dacă nu aș avea eu laptele, aș merge pe ceea ce oferă piața agroalimentară, repet, pe acei producători recunoscuți din acest punct de vedere. Da, iaurtul, chefirul, știm foarte bine că sunt surse importante de probiotice, de culturi lactice, știm foarte bine că la nivelul intestinului gros avem miliarde de filumuri bacteriene, știm foarte importante deci rolul pe care îl au lactobacilii și bifidobacteriile și știm foarte bine ce înseamnă disbioza, pentru că trebuie să recunoaștem, din păcate, nu există afecțiune apărută la nivelul organismului care, din păcate, să nu fie corelată negativ cu această disbioză. Da, lactatele, dacă le tolerează aparatul digestiv, cu siguranță sunt foarte, foarte bune, dacă, într-adevăr, sunt produse de foarte bună calitate. Mă întorc puțin și la fructe, pentru că am vorbit de mere și am vorbit despre portocale, dar știm că există foarte multe culturi acum la noi în țară de afine, de exemplu, nu știu dacă există și de mure, dar știu că există și de zmeură, foarte multe culturi din acestea extinse și voiam să vă întreb cum vi se par aceste fructe care se cultivă la noi în țară. Da, să pornesc întâi cu afinul. Noi știm foarte bine că în zona aceasta subalpină am avut afinul acela de pădure, acele fructe foarte, foarte micuțe, globuloase, colorate în chiar albastru negricios, violet murdar. Bine, totul, culoarea depinde foarte mult de perioada lor de recoltare, într-adevăr, sursele cele mai bogate în polifenoli. Din extractele de afine, noi avem în piața farmaceutică și fitomedicamente, pentru că tot acel complex polifenolii pe care îl întâlnim în afine este foarte important în managementul pacientului cu retinopatie și angiopatie diabetică. Știm foarte bine că la pacienții cu diabet retina este afectată, știm foarte bine ce înseamnă vederea pentru acel pacient și atunci extractele acestea standardizate în principii active ajută. Acum să ne întoarcem din punct de vedere alimentar la afinele pe care le cumpărăm din supermarket cu acele fructe mai globuloase. Normal că ele sunt puțin mai sărace în polifenoli,
Normal că ele sunt mai bogate în pectine, sunt mult mai mucilaginoase prin suculența pe care o are fructul și prin textura pe care o are fructul. Conțin și vitamina C, da, pot fi consumate într-o masă din aceea de fructe cu diverse combinări de culori, să spunem, ale fructelor, dar, de exemplu, pacientul care are bilă leneșă, pacientul care vine de la ecografie și spune, mi-a spus medicul că am mâlul acela în bilă, că există riscul de cristalizare, că există riscul de calculoză biliară, să fiu atent la ce consum, la ce mănânc, sau pacientul care este cu bilă hipertonă, în care știm foarte bine, sunt acele contracții vehemente, sunt spasmele puternice, sunt durerile pe care le simte, accentua, să spunem așa, în partea dreaptă intercostal. În momentul în care avem afine, afinele acestea de cultură sunt bogate în niște compuși care exact asta fac. Stimulează secreția biliară și drenarea biliară. Și atunci pentru pacientul care este cu aceste, poate sunt diagnosticate sau poate nu, sau poate percepe doar acest disconfort, este bine ca să nu-și pună acele cantități mari de afine, să nu-și pună așa un pumn de afine, să-și pună undeva la 5-7 afine într-o porție de fructe pe care să o consume odată și dacă asociază cu murele sau cu smeura, la fel, cantități mici, pentru că și smeura și murele sunt bogate în acești constituenți. Acum cu murele, știm că avem o categorie de pacienți care nu poate consuma murele, pentru că, de fapt, exact așa cum sunt și căpșunile, fructele adevărate sunt acele zone, să spunem așa, mai neplăcute pe care le percepe pacientul în momentul în care ingeră aceste tipuri de fructe. Și atunci este clar că dacă a declanșat o reacție alergică, o reacție care se poate manifesta printr-un disconfort la nivelul aparatului digestiv, este clar că nu poate să consume aceste tipuri de fructe și atunci este clar că va trebui să găsească în piața aceasta agroalimentară ceva care să suplinească. Smeura este un fruct bun, dar depinde acum de gustul fiecăruia. Acum trebuie să înțelegem, este și un produs care relativ este scump, cel puțin în perioada aceasta de iarnă. Ori vedeți, noi ar trebui ca această diversitate de fructe să ne o păstrăm pe toată perioada anului. Ok, avem fructe sezoniere și este bine ca în perioada fructelor sezoniere ele să fie vedeta, să spunem, dar este bine să fie și toate celelalte pe lângă aceste fructe sezoniere, pentru că toate vor dezvolta acest sinergism, toate vor cumula prin compușii pe care îi absorbim, toate vor conduce la acumularea de efecte pozitivante la nivelul organismului. Cum se înțelege că acele efecte nu apar de azi pe mâine sau nu apar de azi într-o săptămână, dar cu fiecare masă regulată, cu fiecare aducere regulată de diverse tipuri de fructe, este clar că toate aceste efecte benefice se vor observa în timp, poate după 6 luni, poate la început simțeam un disconfort la nivelul aparatului digestiv, poate nu mai percepem, posibil ca aceste alimente să ne fie ajutat dacă am înțeles că trebuie să renunțăm la ceea ce într-adevăr genera, să spunem, aceste patologii sau aceste disfuncții. Și cu siguranță, dacă ele vor fi permanent în alimentația noastră în ani de zile, cu siguranță vom discuta despre o altă stare de sănătate, despre o altă stare de spirit a organismului, pentru că normal, faptul că reduci stresul oxidativ, că nu ai cum să-l reduci dintr-o dată. Nu ai cum să epurezi toți radicalii liberi dintr-o dată. Se înțelege că aici este nevoie de foarte mult timp și din cauza aceasta încercăm să echilibrăm acest foarte mult timp cu tot ceea ce ne oferă piața agroalimentară sau cu tot ceea ce încercăm noi, fiecare, dacă avem spații, să putem să producem acele produse alimentare de care organismul, într-adevăr, are chiar foarte mare nevoie. Ce fructe mâncați cel mai des? Eu merele le mănânc cel mai des. Eu cu merele am crescut de copil, cu mărul Ionatan, mi-amintesc și acum era iarna, cred că aveam vreo 7-8 ani și mi-amintesc că mai rămăseseră 3 mere de un roșu fantastic în acel măr, plin de zăpadă și mi-amintesc și acum gustul fantastic pe care îl avea acel măr. Recunosc, nu m-am mai întâlnit cu acel gust al copilăriei pe care l-am perceput atunci când am mâncat acel măr pe care căzuse zăpada. Deci eu merele le consum destul de mult. Adică este, să zic așa, fructul care pe mine
sau cum să zic, nu văd nicio zi pe care să o pot trece și să nu fi mâncat cel puțin un măr. Ce vegetale mâncați cel mai des? Vegetale pe care le mănânc cel mai des, cred că în perioada când sunt roșii, consum roșii, Da. mai puțin castravetele, pentru că având o mică problemă biliară atunci, mai puțin castravetele. Interferează puțin. Da, dar și el, dar nu în cantitatea mare, să zic așa cum ar trebui. Și în perioada sezonului, vinetele. Cam astea ar fi legumele de bază. Dar roșiile, o diversitate de roșii. Pentru că, normal, în zona aceasta rurală sunt foarte, foarte multe tipuri de roșii, dar cele mai gustoase roșii rămân roșiile acestea de toamnă, când suculența și gustul lor este cu totul și cu totul special. Și cele mai bune roșii, mi-amintesc chiar și din copilărie, erau roșiile care erau crescute în spații libere, pe câmp, așa cum spuneam noi, cele care erau într-adevăr concentrate în nutrienți și aveau un gust extraordinar. Acum, vedeți dumneavoastră, cel puțin zona de unde provin eu, foarte mulți își cresc pentru producția lor internă, dar au apărut și tot felul de miriapode care au început să invadeze aceste culturi. Este exact ca și la rezistența noastră la antibiotice. Exact așa se întâmplă, practic, și cu acești dăunători. Eu, de exemplu, n-am văzut, eu am acasă câteva fire, să zicem așa, de zmeură, de mure. Eu n-am văzut până anul trecut ca pe zmeură să trăiască un agent din acesta parazitar, cum am văzut anul trecut. Și am spus că zmeura totuși, deci zmeura este țepoasă, la fel și murele, adică nu se așează ca pe dude, să spun, unde el se așează acolo, dar se pare că s-a obișnuit cu genul acesta de fruct. Imediat iau sucul, pentru că, într-adevăr, este și aroma și sucul acela celular, care este foarte, foarte bun. Cam astea ar fi, așa să zic, preferatele mele. Acum depinde de fiecare tip de... De exemplu, mie nu-mi place apio. Țelina, deși intră în categoria, să spunem, a celor detoxifiante hepatocitare, că până la urmă nu putem să spunem că facem detoxifiere cu produse naturale. Ceea ce facem noi este, de fapt, să susținem organismul, acele procese endogene de detoxifiere al organismului. Țelina, de exemplu, este un diuretic foarte bun. Dar eu nu sunt învățată cu apio, pentru că n-am consumat de copil apio. La noi se mănâncă prazul. Deci nu pot să spun excesiv, dar vedeți, nu mai este nici prazul acela românesc tradițional. Prazul, de exemplu, este o sursă de potasiu, este foarte important ca și aliment pentru pacientul cu afecțiune cardiovasculară, pentru că reduce edemele. Și exemplele pot continua. Doamna profesor, vă mulțumim foarte mult! O deosebită plăcere mi-a făcut și astăzi, ca de fiecare dată, și sunt sigură că și urmăritorilor noștri. Vă mulțumim, sărbători fericite să aveți și să ne revedem în următorul episod. Vă mulțumesc și eu pentru invitație, sunt onorată și chiar îmi dă o stare de bine să pot să transmit mai departe din ceea ce știu eu. Sper ca toate aceste informații nu să ridice niște semne de întrebare la nivelul pacientului, să spună, vai, ce ne facem, se spune așa, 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 dar trebuie să înțelegem că sunt aspecte pe care trebuie să le luăm în calcul atunci când suntem foarte, foarte preocupați de starea noastră de sănătate și sunt convinsă că fiecare dintre noi este preocupat de starea de sănătate, indiferent de vârsta pe care o are. Și pentru că suntem, așa să spunem, în ajunul diverselor tipuri de sărbători, dacă mi este permis, aș vrea și eu să le urez tuturor ascultătorilor noștri un an 2026 cu multă sănătate și cu multă bucurie, pentru că eu am fost crescută așa, tradițional, cu o vorbă. Dacă suntem sănătoși, cu siguranță le vom rezolva pe toate. Deci, multă, multă sănătate. Și vă mulțumesc din nou pentru invitație. Vă mulțumim și noi. Multă sănătate așadar tuturor și un an nou cât mai bun.